Ne ridicăm. În părtășia în cuvânt din seara aceasta, frați și surori, vă invit să deschidem Scripturile la două pasaje foarte interesante scrise de Apostolul Pavel, inspirat de Duhul lui Dumnezeu. Primul din 1 Corinteni, capitolul 6, iar al doilea din 2 Corinteni, capitolul 5. După citirea cuvântului, rog pe fratele păstor Levi să ceară binecuvântarea lui Dumnezeu peste cuvânt și peste seara aceasta în continuare. 1 Corinteni, capitolul 6, de la versetul 19. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri? Căci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul vostru, care sunt ale lui Dumnezeu. 2 Corinteni 5. Știm într-adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Chiar în cortul acesta, deci, gemem apăsați. Nu că dorim să fim dezbrăcați de trupul acesta, ci să fim îmbrăcați cu trupul celălalt peste acesta, pentru ca ce este muritor în noi să fie înghițit de viață. Și Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu, care ne-a dat arvuna Duhului. Așadar, noi întotdeauna suntem plini de încredere, căci știm că dacă suntem acasă în trup, pribegim departe de Domnul, pentru că umblăm prin credință, nu prin vedere. Da, suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să-i fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă. Căci toți trebuie să ne fățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Amin. Amin. Înainte să ne așezăm, vă invit să ne uităm unul la altul, acolo unde suntem, să ne zâmbim, pentru că prin ochi și ne și vedem dacă zâmbim. Rostiți o binecuvântare, pentru că 100% trece prin mască, o binecuvântare în numele Domnului și spune celui de lângă tine sau la câteva scaune distanță, Dumnezeu îți va vorbi astăzi. Spune, Dumnezeu îți va vorbi astăzi. Amin? Amin. Vă invit să reocupați locurile. Frați și surori, în seara aceasta Dumnezeu m-a inspirat să vă încurajez cu câteva gânduri din Cuvântul lui Dumnezeu, gânduri care își au rădăcina în Vechiul Testament și care își arată fructele în Noul Testament sau roada în Noul Testament. Lucrurile pe care vreau să vă încurajez în seara aceasta este de fapt lucrarea minunată a lui Dumnezeu. Este modul extraordinar în care Dumnezeu a lucrat încă din vechime, pentru ca noi să fim o făptură nouă în Hristos și așa cum am citit aceste două pasaje care se leagă atât de frumos, trupul nostru este acum ce pentru Dumnezeu? Este templul Duhului Sfânt. Deci dacă este templul Duhului Sfânt, înseamnă că Duhul Sfânt trăiește și locuiește în noi. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că noi am fost cumpărați cu un preț. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că Dumnezeu s-a interesat în mod special de tine și de mine.
Dumnezeu nu te-a uitat undeva în omenirea aceasta și la un moment dat, când tu ai probleme și rostești o rugăciune undeva acolo în prăpastie, în Valea Plângerii, Doamne ajută-mă, atunci ca și când îi trimiți o scrisoare specială lui Dumnezeu, Dumnezeu deschide scrisoarea și își aduce aminte de tine. Și zice, extraordinar, omul acesta are nevoie de mine, trebuie să mă duc să-l ajut. Nu. Dacă ești un copil născut din Dumnezeu, cuvântul ne spune că Duhul lui Dumnezeu locuiește în tine. Duhul lui Dumnezeu locuiește în tine. Frați și surori, dacă ar fi un singur lucru de care îl rog pe Dumnezeu să ne aducă aminte în întreaga săptămână care ne stă înainte, este gândul acesta. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și Dumnezeu locuiește în noi. V-am promis la început că voi începe cu o ilustrație ca și o poveste, dar o poveste adevărată, o poveste din Scriptură, care este de fapt o istorie a întâlnirii omului cu Dumnezeu, o istorie a intrării omului în prezența lui Dumnezeu. Și toată această istorie începe foarte de mult, undeva în istorie, în veacurile îndepărtate, cu un om pe nume Moise. Omul acesta pe nume Moise era un om blând care are o istorie extraordinară, o viață deosebită. O puteți citi pe paginile Sfintei Scripturi, cu siguranță știți amănunte din viața lui Moise. Nu avem timp să intrăm în viața lui Moise, dar o viață foarte frumoasă. Însă ce aș dori să vă aduc în atenție din viața lui Moise este că la un moment dat omul acesta este pus în fruntea poporului Israel, nu-i așa? Fiind pus în fruntea poporului Israel, la un moment dat Dumnezeu vine la el și îi spune: Moise, vreau ca să construiești un cort. Vreau să te apuci să construiești un cort, pentru că în cortul acesta eu vreau să pui chivotul, care se numește mai târziu chivotul legământului, foarte important. Este chivotul legământului lui Dumnezeu cu omul. Foarte mult ar fi de spus și cu privire la acest cort. Dar aș vrea să ne apropiem la nivel mental și la nivel spiritual și să vedem cu ochii minții și avem o imagine care ne poate inspira la lucrul acesta, la modul în care cortul era pus în pustie. Moise era acolo ca și om care făcea legătura între Dumnezeu și oameni. Și Moise stă între Dumnezeu și om ca un mijlocitor și în interiorul cortului era un loc care se numea Sfânta Sfintelor. Și în Sfânta Sfintelor era o cutie pe care Dumnezeu o numește chivotul legământului. Și în chivotul legământului sunt niște elemente peste care nu avem timp să trecem, niște elemente importante, frumoase, care îl arată pe Domnul Iisus Hristos, dar nu avem timp să intrăm, să ne uităm puțin ce este în chivot. Însă deasupra chivotului este un capac. Capacul ispășirii. Și peste capac sunt doi heruvimi. Și heruvimii aceștia fac un lucru important. Au aripile care se unesc în mijloc. Și chivotul acesta se numește chivotul legământului pentru că acolo Dumnezeu cobora din cer și cu prezența Lui divină apărea între cele două aripi ale heruvimilor, între cele patru aripi, între cei doi heruvimi. Și prezența lui Dumnezeu era acolo și Moise făcea legătura între Dumnezeu și oameni. Și oamenii veneau la Moise și veneau la cort și veneau la acest chivot de care nu aveau voie să se apropie și Dumnezeu cobora acolo să se întâlnească cu un singur om o dată pe an în sărbătoarea ispășirii. Ați auzit de Yom Kippur? Este sărbătoarea în care Dumnezeu cobora din cer, venea acolo și judeca. Judeca poporul, dar în acest moment, acel loc devenea scaunul de îndurare. Pentru că Dumnezeu cobora din cer să judece, dar venea cu îndurare. Dumnezeu îi judeca și apoi le arăta îndurare. Nu vă voi pedepsi pentru păcatele voastre. Ați adus jertfă înaintea mea. Afară era un altar și oamenii veneau și aduceau jertfă, prin preot, pe altarul acesta. Și datorită jertfei, și la cine face referire jertfa? La Domnul Iisus Hristos. Datorită jertfelor Dumnezeu se cobora și, deși
aducea judecată, apoi Dumnezeu spunea, vă dau îndurare, pentru că prin vărsare de sânge exista iertare de păcate. Dar dacă trecem puțin prin istorie de la Moise, ajungem cu gândul și în istorie la un alt om important al paginilor Sfinte Scripturi. Un om pe care Dumnezeu îl numește un om după inima sa, și anume David. Omul acesta face un lucru important. La un moment dat, iar și o istorie foarte mare de care nu avem timp să ne ocupăm în seara aceasta. Însă David face un lucru interesant. David transformă ceea ce însemna cortul pe care Moise l-a construit, a luat chivotul din cortul acela, l-a dus la Ierusalim și a lăsat toate instrumentele, altarul a lăsat pe un munte. A luat chivotul din mijlocul cortului lui Moise și l-a dus la Ierusalim pentru că el a înțeles din partea lui Dumnezeu că, și citiți asta în 1 Cronici, Dumnezeu vrea ceva diferit de la el. A înțeles că Dumnezeu vrea să venim înaintea Lui, nu doar la judecată, dar vrea să venim înaintea Lui la închinare. De aceea David, când scria psalmii, venea cu închinare la adresa lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte de un om, pe paginile Sfintei Scripturi, sunt câțiva psalmi scriși de el, sunt scriși și de Moise și de David, dar mai este un om pe care avea voie să se apropie, să aducă jertfă de ispășire pentru popor. Dar David a zis nu. Dumnezeu mi-a vorbit. Și după ce a construit cortul, a pus chivotul în mijlocul cortului și în jurul chivotului a lăsat un spațiu pentru ca oamenii să poată veni ei înșiși în prezența lui Dumnezeu, după ce se sfințeau, după ce erau curățiți. Ce discrepanță extraordinară! Dacă cumva, pe timpul lui Moise, oamenii încercau să se apropie odată când Dumnezeu, că nu era cortul, se întâmpla ceva, ce a zis Dumnezeu? Dacă cineva se apropie de munte, când Dumnezeu e pe munte și vorbește cu Moise, ce se întâmplă cu omul acela? Va muri pe loc. Dacă un animal se apropie de munte, ce se va întâmpla? Va muri pe loc, pentru că omul nu poate intra în prezența lui Dumnezeu. Dumnezeu este sfânt. Și apoi când Moise construiește cortul pe care Dumnezeu îi spune să-l construiască, acolo în Sfânta Sfintelor, lângă chivot, nu putea să stea decât un singur om, o dată pe an. Aveai șansa să te apropii, să ceri iertare lui Dumnezeu. Acum David spune, Dumnezeu mi-a vorbit și toți oamenii pot acum să intre în prezența lui Dumnezeu dacă sunt curați și sfinți. Însă, dacă în timpul lui Moise Dumnezeu locuia cu prezența lui între cei doi heruvimi, apoi David a scos chivotul, l-a dus în cortul lui David și în același timp Dumnezeu era cu prezența lui acolo între cei doi heruvimi. Noul Testament ce ne spune? După ce chivotul a trecut prin mai multe faze, a fost dus în templul lui Solomon și acolo tot iarăși un mare preot avea voie o dată pe an. Se întâmplă ceva în Noul Testament. Dumnezeu nu mai stă între cei doi heruvimi, ci Dumnezeu coboară din cer și se întrupează pe pământ. Cum? În persoana lui Iisus Hristos, slăvit să fie numele Lui. Vedeți cum Dumnezeu are această dragoste față de noi? Mă întreb uneori, de ce, Doamne? De ce? Pentru că acesta este cel mai important atribut al lui Dumnezeu, dacă putem spune. Este dragostea lui Dumnezeu. Este iubirea lui Dumnezeu. Iubirea lui Dumnezeu este cel mai important atribut al lui Dumnezeu. Dreptatea lui Dumnezeu este un atribut extraordinar de important, dar dreptatea lui Dumnezeu este o dreptate iubitoare. Sfințenia lui Dumnezeu, care omora animalul și distrugea omul, care se apropia de munte de prezența lui, acum este o sfințenie iubitoare. Suveranitatea lui Dumnezeu este suveranitate care se definește prin iubire. Dumnezeu este puternic, dar este o putere care și-o manifestă prin iubire. O putere în care Hristos, atunci când s-a întrupat, a venit și a spus,
puteți să-mi faceți, nimeni nu poate să-mi ia viața de nimeni, decât dacă eu o dau. Nimeni nu l-a putut răstigni înainte de vreme, spune, nimeni nu mi-a viața, eu vi-o dau, nu vi-o luați, eu vi-o dau. Și a mers cu dorință la cruce și a zis, n-ați putea să mă răstigniți dacă n-aș vrea eu să vin. Pentru asta am venit, răstigniți-mă, ca să pot să mor pentru voi. Și iată puterea lui Dumnezeu care se definește prin iubire. Uitați-vă în istoria religiilor și nu veți descoperi niciun alt idol sau Dumnezeu sau un Dumnezeu făurit de mintea umană care să fie un Dumnezeu iubitor. Sunt mulți Dumnezei în lumea asta pe care omul i-a creat și diavolul i-a făurit pentru ca oamenii să se închine lor. Dar niciunul dintre ei nu este un Dumnezeu iubitor. Numai Dumnezeul nostru este Dumnezeul iubirii. Slăvit să fie El. Și această iubire s-a manifestat în persoana lui Iisus Hristos. Dar a fost un moment în care Domnul Iisus Hristos, după ce și-a finalizat lucrarea, s-a întâmplat ceva. Iisus Hristos, care era Dumnezeu pe pământ, a plecat la cer. Și iată-ne în Fapte, capitolul 1, că suntem din nou fără prezența lui Dumnezeu. Și oamenii se aflau din nou într-o cumpănă. Cum vom mai putea noi să avem din nou o legătură cu Dumnezeu? În Vechiul Testament știam că Dumnezeu era unde? Între cei doi heruvimi. În cortul lui David, Dumnezeu era între cei doi heruvimi. Când Hristos a locuit printre noi plin de har și adevăr, a fost Dumnezeu întrupat pe pământ și te puteai duce să te atingi de El. Oamenii s-au atins de El, s-au vindecat, au primit putere, au primit înnoire, oamenii au fost vindecați, au fost înviați din morți. Dar acum iată-L pe Dumnezeu că se ridică la cer. Ce facem? Păi Domnul Iisus ne spune așa. Apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat pe Iisus: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? Ei credeau că e gata istoria lumii. El a răspuns: nu este treaba voastră să știți vremurile sau soracile, pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa, ci voi veți primi o putere. Când? Când se va pogorî Dumnezeu în voi. Și veți fi martori. Vedeți, frați și surori, acum, astăzi, Dumnezeu, nu mai poți găsi pe Dumnezeu între cei doi heruvimi, nu-L poți găsi într-un templu, Dumnezeu nu-L poți găsi deasupra unui chivot, nu-L poți găsi într-un cort, Dumnezeu nu mai este acolo. Astăzi Dumnezeu se lășluiește în om, în oamenii care sunt mântuiți. În momentul când ai fost mântuit, l-ai primit pe Dumnezeu și Dumnezeu vine să locuiască în tine. Acum, iată ce spune Coloseni 3:16, extraordinar acest cuvânt, spune așa: cuvântul lui Hristos să locuiască din belșug nu în telefoanele noastre, nu la predicile de pe YouTube, de la televizor, de la radio. Unde să slășuiască cuvântul lui Hristos? În noi. În toată înțelepciunea. Învățați-vă și sfătuiți-vă unii pe alții cu psalmi, cu cuvântul lui Dumnezeu, cu cântări de laudă, cu cuvântul lui Dumnezeu și cu cântări duhovnicești, cu cuvântul lui Dumnezeu, cântând lui Dumnezeu cu mulțumire în inima voastră. Astăzi, cuvântul lui Dumnezeu, dacă ești născut din nou, Dumnezeu este în tine și aș vrea să vă las cu gândul acesta. Vom mai trece la o aplicație, dar înainte de aplicație doresc foarte mult să mă asigur că plecăm cu gândul acesta în seara aceasta de la biserică. Este gândul care m-a animat pe mine în seara asta. Gândul care m-a umplut pe mine de dorință să vă transmit mesajul acesta. Dumnezeu este în noi și dacă trupul nostru este ce? Templul lui Dumnezeu, templul Duhului Sfânt. Dumnezeu acum este în noi, nu mai este în templul lui Solomon, în cortul lui David, deasupra chivotului. Aici este Dumnezeu, în noi. Cuvântul pe care l-am citit la început spune așa: nu știți că trupul vostru, trupul, frați și surori, mâinile astea, trupul acesta, mintea noastră, despre asta se vorbește, este templul Duhului Sfânt, care locuiește în voi.
și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai... Acum întrebare. Dacă nu suntem ai noștri, de ce trăim ca și când noi am avea autoritate asupra noastră? Foarte important. Versetele acestea le mai citesc o dată și apoi trebuie neapărat să ne uităm la ele ca 4 idei extraordinar de importante, printre care una dintre ele este ideea principală și vom pleca de la ea. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri, căci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul vostru, care sunt ale Lui. Alex? Ale cui sunt? Trupul și Duhul sunt ale Lui? Dumnezeu. Sunt în posesia Lui Dumnezeu. Un exercițiu de imaginație foarte scurt. Vă invit să vă gândiți, fiecare dintre dumneavoastră, la casa pe care o aveți. Gândiți-vă foarte scurt la casa pe care o aveți. Și acum imaginați-vă că imediat mergem fiecare la casa pe care o avem și pe care Dumnezeu ne-a dat, ne-a ajutat să o construim. Și în casa aceea găsiți un om. Și omul acesta vine și zice, bă, ce cauți aici? Ce cauți aici? Păi cum ce caut aici? Asta e casa mea? Și zice, cum e casa ta? Eu stau aici în ea. Și tu îi spui, cum adică? E casa mea. Și el îți spune, cum e casa ta? Dovedește-mi. Ce faci? Ce faci ca să-i dovedești că este casa ta? Te duci și ei. Dacă ai cumpărat, se spune că ai cumpărat casa sau pământul, da? Ce faci? Te duci și iei contractul de vânzare-cumpărare și ce arăți? Uite, prețul. Ăsta e prețul pe care l-am plătit pentru pământul acesta, ăsta e prețul pe care l-am plătit pentru casa aceasta. Și așa Dumnezeu vine la tine și în fiecare zi îți spune, dacă nu trăiești pentru mine în totalitate, este ca și cum firea ta pământească vine din nou și ea locuiește în trupul tău și se ceartă cu Duhul lui Dumnezeu și îi spune, ieși afară Duhul lui Dumnezeu. Asta e proprietatea mea. Trupul lui Alex este proprietatea mea. Și Duhul lui Dumnezeu spune, nu. Uite, Alex a fost cumpărat cu un preț. Un preț de... Ăsta este cel mai important lucru. Niciun notar din lumea asta nu poate să schimbe faptul că am fost cumpărați cu un preț de sânge. Amin? Ce dragoste mai mare este din partea lui Dumnezeu pentru noi, decât că și-a dat Fiul să cumpere acest imobil, dacă vreți. Să-ți dorești atât de mult un imobil cât să-ai da Fiul să moară ca să-l poți cumpăra, să-l răscumperi. Asta a făcut Dumnezeu pentru noi, pentru că l-a dat pe Hristos pentru noi. Așa e de important versetul acesta. Căci ați fost cumpărați cu un preț. Și apoi 3 idei importante. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu? 2. Și că voi nu sunteți ai voștri, foarte important, să ținem minte lucrul acesta. Și a 3-lea, ce să facem? Ca și oamenii care l-au ascultat predica lui Petru. Fraților, ce să facem? Dacă am învățat lucrul acesta, ce să-i facem de mâine, de astăzi? Proslăviți dar pe Dumnezeu, foarte important, proslăviți pe Dumnezeu. Nu firea, nu dorința, nu gândurile care îți vin în inimă în fiecare zi, proslăvește-L pe Dumnezeu. Unde? La biserică, astăzi, în după masa asta? Până la 7, 7 jumate, nu știu cât e ceasul, mai bine nu pune, e ok. Proslăvește pe cine? Pe Dumnezeu în trup și în Duh, adică în complexitatea ființei tale, cu tot ce ești tu, trupul și Duhul tău, care oricum sunt ale Lui Dumnezeu, slăvit să fie El. 3 lucruri foarte practice pe care Dumnezeu mi le-a pus pe inimă și scurte, că știu că e târziu pentru fiecare dintre noi. Doresc să rămână astea în inima noastră. Prima, cum să ai grijă de trupul acesta? Cum să-ți păzești trupul? Cum să păzești templul lui Dumnezeu de hoți?
de idoli. Cum să ai grijă ca trupul acesta să nu ia înaintea Duhului, să nu facă ce vrea el? Pavel spune, iau trupul și îl supun. Duhul meu este plin de râvnă, dar trupul mă trădează, dar eu doresc să fac voia lui Dumnezeu. Asta trebuie să facem și noi, este o luptă zilnică. Nu te da bătut, am auzit la dimineață de descurajare, nu te descuraja. Este o luptă, dar Dumnezeu te poate ajuta să câștigi bătălia. Prima, Proverbe 4:23, păzește-ți inima și voi face așa. Pentru că în Scriptură când se vorbește de inimă este de fapt mintea noastră, da? Păzește-ți inima mai mult decât orice, căci din ea ies ce? Izvoarele vieții. Apoi, când eram mai tânăr, cineva mi-a spus o dată într-o tabără, apropo de tabere, Alin, și am ținut minte, nu țin minte nimic din tabăra aia, dar lucrul ăsta îl țin minte. Zice, tot ce intră pe ochi și pe urechi, iasă pe gură. Deci ce intră pe ochi ajunge în inimă, în minte, ce intră pe urechi ajunge în inimă, în minte și din prisosul inimii vorbește gura. Următorul verset, păzește-ți limba, că ceea este un foc, este o lume de nelegiuiri. Haideți să citim versetele acestea extraordinare. Iacov, capitolul 3. Sper să mai avem timp. Iacov, capitolul 3, ne spune în felul următor, versetul 6. Limba este și ea un foc. Limba este un foc. Este o lume de nelegiuiri. Ea este aceea dintre mădularele noastre, atenție, o discrepanță extraordinară, adică pune în balanță ce poate face o mână, ce poate face un picior, ce poate face trupul tău într-o zi. Limba este cel mai aprig dintre mădularele pe care le ai. De ce? Pentru că este aceea care întinează tot trupul. Tot trupul tău. Prin limbă îți poți întina tot trupul și aprinde roata vieții când este aprinsă de focul ghienei. E o imagine extraordinară. Toate soiurile de fiare, de păsări, de târătoare, de viețuitoare, de mare se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neamul omenesc, dar limba niciun om nu poate îmblânzi. Care ar fi soluția aici? Duhul lui? Zice, limba niciun om nu poate îmblânzi. Ea este o rău care nu se poate înfrâna, este plină de o travă de moarte. Auziți, cu ea binecuvântăm pe Domnul duminică seara și tot cu ea blestemăm pe oameni care sunt făcuți după asemănarea lui. Al doilea gând. Deci păzește-ți mintea, inima și păzește-ți ce? Limba. Deci ea îți întinează tot trupul. Scris aici versetul 12. Frații mei, poate oare un smochin să facă măsline sau o viță să facă smochine? Nici apa sărată nu poate da apă dulce. Deci, cu limba nu poți să și binecuvintezi pe Dumnezeu duminică seara și să blestem pe oameni. E interesant, zici că nu, se poate, că, nu? Ce înseamnă asta? Că în adâncul ființei tale este o duplicitate și Dumnezeu urăște fățărnicia. Și al treilea lucru, păzește-ți ochii. Ce spune Domnul Iisus? Matei 6:22, hai să citim versetul acesta, Matei 6:22. Domnul Iisus ne spune în felul următor. Atenție contextul, extrem de important contextul. Citim de la versetul 19. Deci este vorba de ochi. Aici este punctul principal, vorba de ochi. Și aici, nu vă strângeți comori pe pământ. Ce legătură are asta cu ochii? Imediat vedem. Unde le mănâncă molile și rugina și unde hoții nu le sapă, molile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comorii unde? În cer unde nu le mănâncă molile și rugina și unde hoții nu le sapă, nici nu le fură. Pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Și Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, ne spune, ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că dacă lumina care este în tine, într-o parte, este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta? Și o concluzie a Domnului Iisus, care parcă nu face sens, dar face. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni.
Deci vorbește despre ochi, despre privire. Și apoi zice, nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, că sau va urâ pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ține la unul, va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona, care era idolul banilor. Cu ce au început versetele acestea? Nu vă strângeți comori pe pământ, ci strângeți-vă comori în cer. Și aveți grijă la ochi. Pentru că prin ochi vine dorința de a avea, de a acumula. Dorința de a face lucruri. Ăla are, vreau și eu. Cu tare și-o mai făcut nu știu ce vreau și eu. Excesul tot timpul este greșit. Să porți de grijă familiei tale, da, Dumnezeu să ne ajute pe fiecare. Dar când vrei mai mult, doar pentru lăudăroșia vieții, doar să te simți tu, să ai mândria că, Dom'le, ai și spui încrederea în bani, în avere, atunci ăsta e păcat și îți strângi comori pe pământ, pe când comoara ta trebuie să fie unde? În cer, la Dumnezeu, amin. Faci să rog, vreau să închei cu acest pasaj extraordinar, de fapt voi citi pasajul din 2 Corinteni 5, al doilea pe care l-am citit și apoi voi finaliza cu un pasaj pe care vreau să vi-l las și mi-aș dori așa de mult să sune ca o poezie în inimile noastre, din Evrei, capitolul 13. Mai întâi 2 Corinteni 5. Că am vorbit de Cuvântul Lui Dumnezeu, să-l citim în seara asta mai mult. Știm într-adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, asta e o poezie, asta e o metaforă, e numai o metaforă. Tot capitolul 5 este parcă numai o metaforă. Și anume, deci dacă murim, avem o clădire în cer de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta. Care-i cortul? Care-i templu? Trupul. Gemem în trupul acesta, plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșit dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el, și anume dacă Hristos ar fi venit după ce noi murim. Chiar în cortul acesta, deci, gemem apăsați. Gemem. Ca o femeile în durerile nașterii. Așa de mult ar trebui să ne dorim noi, să vină Domnul Iisus Hristos, cum își dorește o mamă să vină copilul ei pe lume. O, Doamne, cât de departe sunt de dorința aceasta. Și să fim îmbrăcați cu trupul celălalt, peste acesta, pentru că aceste muritori în noi să fie înghițiți de viață. Și Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu, care ne-a dat ce important? Ne-a dat arvuna Duhului, frate și soră. Aici e secretul. Tu vei ajunge în cer pentru că Duhul lui Dumnezeu este în tine. Dacă Duhul lui Dumnezeu se lășluiește în tine, Dumnezeu îți promite că a plătit arvuna pentru tine și într-o zi Dumnezeu nu va pierde prețul acela pe care l-a plătit. Nu va pierde. Ci arvună înseamnă că voi cumpăra lucrul acela. Așa este. Când arvunești pentru ceva, voi cumpăra, îți promit. Dar nu acum, mai târziu. Dumnezeu ne-a dat arvuna Duhului. A pus Duhul Sfânt în noi și într-o zi vom fi compleți. Vom fi împreună cu Dumnezeu. Vom fi în prezența lui Dumnezeu și cu trupul acesta. Vom avea un trup de slavă ca lui Dumnezeu, ca lui Iisus Hristos, când a înviat din morți. Amin? Asta e bucuria cu care îmi doresc să plecăm acasă în seara asta. Și vă las cu versetele din Evrei, capitolul 13. Evrei, capitolul 13. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze în săptămâna care ne stă înainte. Evrei, capitolul 13, versetul 8. Iisus Hristos este același ieri și azi și în veci. Cum era Hristos pe pământ când era pe pământ, așa este și astăzi. Slăvit să fie El. Să nu vă lăsați amăgiți de orice fel de învățături străine, căci este bine ca inima să fie întărită prin har, nu prin mâncări care n-au slujit la nimic celor ce le-au păzit. Noi avem un altar din care n-au drept să mănânce cei ce fac slujbă în cort. Interesant. Într-adevăr, trupul dobitoacelor, al căror sânge este adus de marele preot în locul prea sfânt pentru păcat, sunt arse de tot afară din tabără. De aceea, ce imagine, și Iisus, ca să sfințească norodul cu însuși sângele Său, a pătimit dincolo de poartă.
Să ieșim dar afară din tabără la El și să suferim ocara Lui. Căci noi nu avem aici o cetate stătătoare, ci suntem în căutarea celei viitoare. Amin. Prin El să aducem totdeauna lui Dumnezeu o jertfă de laudă, adică rodul buzelor care mărturisesc ce? Numele lui Dumnezeu. Frați și surori, asta trebuie să facem noi în săptămâna care ne stă înainte, în viața aceasta. Să mărturisim numele lui Hristos. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare la lucrul acesta. Haideți să ne ridicăm și așa de mult mi-ar plăcea să facem o rugăciune la final. Să ne adunăm dacă ești cu familia, dacă ești singur, din păcate nu putem să stăm împreună, dar fă rugăciune în prezența lui Dumnezeu, fă rugăciunea asta cu sinceritate. Roagă-te lui Dumnezeu să-ți dea putere să mărturisești numele Lui în săptămâna care îți stă înainte. Și apoi, la final, rog pe fratele păstor să ceară binecuvântarea lui Dumnezeu peste tot ceea ce va fi în săptămâna care ne stă înainte. Amin. Haideți să ne rugăm câteva secunde.